Bam, salutare YouTube, eu sunt Rașa și m-am sa... Metini. LOL. Ah, Da. foarte fain. Asta jucăm pe serverul Nemesis. Salutare băieții. Da, el este un năsos. Și tu. Da, mi-am făcut uarul ăsta pentru farm. Bă, dar ce rapid faci punctele. Mai bine faci cu switchbot. Da, dracu. Bine. 11 frame-uri, frate! Ce s-a astea, bă? Și mașinile. 10 frame-uri, bine, frate, lol. Am GTA-ul pornit, am Metin, am Facebook-ul, am YouTube-ul, am Fraps-ul, am Skype-ul. Ce mai vrei? Ai tăci. Și mai vrei să mai am și 50 FP? Da, răcă. Am pretenții, nu-mi cereți. Bă, măcar n-am la bag picioarele în el. Bă, merge super bine, deci... Ce dracului. A, level 50. Nu Jimmy. Du. Misiune extra. Au, bă, tati. Sutâră. Pam. De ce mai faci NASA acolo? Am înțeles. Ce sego? Nu, am terminat, dar... Nu. Tu l-ai, Doamne, Măriucă, ioi. Du-te, Alexandra, dincolo. Te îngheță. Scuzați expresiile. Am zis pe rătăt vin aici, misiune extra. Lada Oberug, Lada Reginei pe Anjen. Să intru pe Dota, poate. Dota, bă, frate, când vă aud. Ce vrei să mă joc? LOL. LOL, în pui mei ce joc. Grafică, de desene animate. League of Legends, bă. Stă-te. Tot acolo ești zui. Nu, bine. Nu, și bă, m-am gândit și eu să fac o serie de LOL, da. Lene, frate, lene. Fă de mine. Pule, Doamne, mărgăriță. Cu dildo 0. Del down. Da, mă, da. Zic, pulă, ce greu crești la level 40. Dildo. 0. I like a dildo. Hai, bă, mă duc să-mi fac niște iteme. Dic uniformă neagră, dic shuriken. Descarc, mă joc GTA 5, lasă-mi pace. Dic GTA 5. Descar și eu fac și o serie din aia. Față. Lăsați-mi în coment dacă vreți să fac o serie de GTA 5. Facem. Pe acolo ceva. Tu, sună ambulanța, dacă vrei. Păi n-are mult giga, am 60. Știu. Ce, sigurat, în 2 ore mi-ai luat. Chiar 3. Nici ce o oră, jumătate, 2. Da, clar. 42, am level 42. Da, bine, numai pe Numai torrent. Numai pe torrent. mortală. Stai atâta. Dacă e de pe Luăm un Steam, FMS. într-o oră. Hai, vedem, bă, ce pică și pe acest FMS drăguț. Media 16. Blocare. Hai să cât e pe Steam, 60 euro. Ce GTA 5? Mm. LOL. Media 17. Hai, frate. Da, 5, da, 59, 99. PK 14, pătrunzătoare și diavol. Te că stai bani. semiom. Că nu vrei să nu dai bani. Vrei să depăcim Siria. Media 16, putere, animale. Bă, asta e și bine dacă ar fi mai mare media. Media 22, oh, frate, 35 în sus. 8. PK 10, pătrunzătoare, blocare. Media 26, animale, sâtără, 9, picat pe acolo. PK 14. 15, bui, 14, PK 6, PK 10, medie 10, PK 5, PK 6, PK 8, Păi numai 50. PK Direct. 13, PM 15, PK 8, bă, dar pică mai mult PK decât PM. PM 27, bă, trebuie 37.
Da, acolo vreo 50 și e foarte fain. Da, nu? Pe FMS. Da, mă. Apoi îl arunc pe jos. Să mai, nu, să mai Bă, întâmplă. deja am folosit imediat 50 de schimbări din ale de bonus. Pe nu sunt multe. Da, nu? Medie 14. Bă, frate. Să-mi descarc de întorsul, m-am uitat și mi-a făcut întorsul. Cam 17. Bă, frate, dă-le dracu. Hai, măcar 30. Și suturi sau animale. 9. 9. 20. Păcă Dacă 15, revin. bă. Bă. Pai, zic. 18. 10. 4. 3. 1, 2. 5. Putere pentru luptare. 16. 6. 12. 18. 19. Vezi că mă uit. Nu, taci. Ai revenit, Nacox. Da. Ce ți-a zis, băi, a rămătat să taci. Iar e nervoasă pe tine. Hm? Mă disperă. De, se mai petrece. Bă, pișama-și pe tine. Medie 27 pătrunzătoare încetinire, bă, dar medie 20 de austeritate, bă. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Medie 27 ori 5 încetinire, nu-mi place. Dacă am descarc și GTA San Andreas. Descarcă-l, după aia filmăm un episod. Până ce mă joc GTA 5. Am fost descarcă. Medie 23, medie 10, medie 16. Bă, poate pică mai mare când mă mișc. Medie 6, medie 2, medie 22. Lasă-o 2 că e foarte bună. Știu, bă, Știi cum dai 200k din hit? Are bug. sigurat, frate. Medie 29 ori și diavol, pișama și în tine. Pe ce vrei să ai animale sau moști pe și de pârâmă. Bă, pâgâmă și STR, animale, nu știu, frate. A, și să și animale. Și Nu, semi. bă, ori Nu vrei și semi. Merge 21 critică și o trăvire, bă, frate. Dexteritate critică animale și pâcă 5. Bă, încă am reușit să vând itemul ăla de 200 euro. Dar am vândut cu 100. Am cumpărat altceva acum, pe ce sigur. Ce ți-a luat? Un cuțit, bayonet și vreau să-l vând iar. Cu cât? 150. Nu, 100. Aleluia, frate, medie 29 și putere 15 și Că e 100. Bun, hai să-i băgăm cetăței la magul ăsta. M-am mai uitat de vreo 5 ori la el. Parcaciuzi, pietre, monstri plus 3, monstri plus 4. Plus 3 sau plus 4? Plus 4. Sper că intră și din prima, că dacă nu, toc. A, adăuga la pietrea eșua, băga mea și n-am nici bani. A fost băgată cu succes. Și nu știu ce să mai băg, iteme speciale, unde e ăla? Ba, critică. Unde-i protecție, unde-i critica, că nu văd aici. Pam, pam, pam. O reușit, aia e tot. Hai, vedem și cât dăm și din e. Hai să-mi fac și skill-urile ce. Că nu cred că pot pe. Skill-urile pe de la 50, parcă 53, da. What? Îmi trebuie 15 caca, cred. Și n-am bani. 10 caca. Da. Să mai peștrece, până atunci punem puncte pe vârtej. Le fac așa cum la bășcălie. Nu mă săream. Pam, pam, pam. Bă, asta e jos. Ceva șnaț.
tu nu mai revii astăzi la PC. Eu fac foarte bine. Deci tu erai la PC. Yes. 500 hit. Bă, deathmatch extraordinar. Bă, îmi dau ceva bani ăștia. Bă, dau. Bă, Zui. am pățit la microfon. Ce ai pățit? L-am derutat de la Skype, l-am făcut nu știu cum. Stai pe cum că ți s-aude la fel. Nu, dar s-a deconectat. Ai, păi cum, că te aud. S-a fost deconectată. Păi vorbește și tu, frate, de întregime. Am zis că s-a deconectat. Leg imediat fac level 43. Nu, plăta pe cuțitul ăsta. Ce? O să fac o schimbare. Ne trebuie pe cuțitul ăsta. Iui, ce cuțit are. 6 euro direct. Numai așa. N-avea pe asta, mă vale. N-am căluțul. Căluțul ăla norocos. Câștigat, frate. Mireasă pentru fiul meu. Na. Da, nu? Greu își fac, frate. Adică ăsta e Global Elite. Ai. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Da, nu? Dar cum să nu, mă? Tu l-ai, doamne, măricuță. Iar vii să mă suri de puță. Tu l-ai, doamne, Ion Crenguță. Bă, ce smarald are asta în frunte. Tu l-ai, doamne, Euglenia. Informații despre caracterul tău. Nume Bikiti. Tai. Nivel 43, experiență 92.437. Nu știu dacă am zis exact. Pac, skill-uri ce? Pac, da. Războinic, nu, suntem șaman, dar eu nu văd bine. Până la urmă, ce ți-ai făcut? Sura sau? Mi-am făcut oarul pentru farm și îmi fac sura pentru duel. Ok. Hai să luăm pe asta. Să aruncăm. De scena, Cox, ce-a pus și tu. Voi vedem. Oare cât timp, bă, max PV? 4K. Bă, oare este mai mult de 4K? 3K. LOL, deci uite, frate. Evantai 10, pumnal 10, foc 15 și mâini 10. Foarte slab. Cine-i bă slab? Uuuu. A, ce betișigare, bă, mă, tac cu tine. Ha? Stai. Stau, nu fug. Așa. Tu l-ai, doamne, măricuță. Aruncăm asta, luăm asta, ne facem așa la bășcărlie. Ce de tare, bă, băta cu tine? PV4 ca sabie pumnală. Pătrunzător, îmi trebuie și PV. Pac. Pac. Ăsta e Global Elite în pană, mă. PV3 ca îmi trebuie 4K. 4 bă, lol, frate, lol. Am crezut că e maxim 4K PV și am pus 4. Și amul mi-a picat pe colier 4,5, cel mai prețos colier, bă. N-ai cum să ai 4,5 KPV. Aia nu mai am din ăla de bonus. Uuuu! Are ce băscărăgești. N-am făcut din gură. Să știi că nu mi-am dat seama, bă. Păi nu știu.
Doamne măricuță, hop, hop, să mă suși tu chiar de puță. Pe Vedrica așa îi lăsăm, pe ce mai intră, pe asta nu mai intră pe V. Hai să merem V2, vedem de rezistăm. Cât pe V am? 10k, cred că. 21k, bă. Și apărare 344. Cred că bat un păianjen și mor. Ei, da, abia iau HP. Da, n-a se mai petrece. Bă, puteți zice ceva. Ne luau gropa de scorpioni. Ia la ăștia. Bang, push, bang, push, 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 dead. LOL. Un set complet cu armă și armură costă 150 lei. Ce bă cu tine? Au. Cât un naț, 1 euro egal cu 40 de meteori, 1 euro egal cu 20 de meteori. Da. Iar m-a lăsat Nacoc singur. Trebuie să facem niște iteme de farm. Pică ceva bani. Pică în gură. Pac, și când vin monștri, pac, dăm un vârtej. Și cum fac level direct. Pam, pam, pam. A, numai 3 buline. Și bani, canci. Bang. Pac. Iar am murit. Bă. Ai, tu l-ai, doamne. Brățară. Hai să strâng și o dată acum. O, tu l-ai, doamne. What the fuck. Clar, frate, clar. Bine că n-am băgat și aura. Ia bă, nu 6-7. Bă, sunt bă, nu sunt 6-7? Dacă am armăsetul, oară pot face zăsura dacă e ultima evoluție. Bang, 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 push, bang, push, bang, push, level, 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 atât. Hai, bă, bine că nu mai mor. Hai, frate, nu vă scurciți, bă, cu banii. Că am venit aici numai pentru bani. Da, frate, deci, bă, mă disperă. Da, deci de atât să postez în fiecare zi un episod de Metin și un episod de Samp pe Blue Baguette. Da, apropo, pe Samp ne-am luat cedah. Am făcut eu pe acolo ceva combinații și am ajuns la cedah. Yeah! O, tu l-ai, doamne, bă! Ce? Boscor. Am revenit. Ai reșvenit. Am uitat că filmez ce să fac. Hai să mai petreci asemenea. Deci, da, deci, de mâine, de fapt de astăzi începând, o să filmez pe zi un episod de Sam și un episod de Metin. Ce cât îți durează să-l bagi pe net? Bă, frate, depinde și cât filmești. De-aia nu filmez 50 de minute ca tine. Cred că mi-a durat 28 de minute să-l bag pe net. 28 de minute la 50 de minute. Bă! Da, mă, La 50 de minute cred că mi-e 3 ore. serios. Na bine, frate, tu cu ce filmezi? Cu Open broadcast. open broadcast-ul pe cheșit. Și are să pus Da. mult că îl bate măsa. Nu cu mine. Nu, cu mama socră a lui Florin. Nu cu mine, bă, gorci. Ai cu cine, bă?
Nu știu. Pe mine mă trebuie. Telefon. Să ceartă singură ca bolunda până Telefon. casă. Bă, ce mamă. Chiar îi. A, perfect, frate. Poate să uite la video ăsta când mă râd, bă. Da, știe așa ceva. Ai. Să se uite acolo și le zic, Numai manele, numai manele. Și femei de 12 stele. Băutură și lingic. A, frate, bă, deci nu mă mor, bă, mă plictisesc. Caut ceva, dar nu găsesc. Până aici. Bă, fac level 55, 56. Hai mă, pe fire-ul ăsta să vedem. Bă, de cât îți lacrimile cele? De 54, așa-i? Da, pe mine mă întreb. Bă, ceva de genul, bă, nu mai te bati la... 5 bonusuri îți bagă. Bă, de ce level îți lacrimile cer? Știu că brățara asta e de 54. 54. 54 că Da, level de ți-e 54 54. papuci, știu că-s de 52 sau... Nu, mă, 54. 49 e Sionix-ul, cred că. Nu? Bă, papucii aia de foc mi trebuie mie. A, Că bine. ea îmi dau aripi ca Red Bull-ul. Păi șmec. Bine, frate, mi-am făcut și o iteme la bășcălie. 54. Hai, nu mai dau cu mantică, mor. Și cred că și așa mor. Fugi. Ce mă sare parola? A, level. Am scris-o bine în numele. Ce joci arena? Da, tu să pun un râu acela. Dota ce joci? Nu. Mă loghez pe un site. Site. Iar am spus ceva în plus la parolă. Ai. Nu dau enter. Picea iaba. What? PV10 ca lol. Cred că așa te dă la evoluție, nu știu. Pace. Level 55, câți bani? Banii-s baza. Și epica. Îs obișnuit să văd mulți zero acolo, ca de pe Sam, știi? Să ai părul așa. O, tu l-ai, doamne, Margareta. Băi, văd, bă, că pică Iangu pe jos. Am crezut că îți pică direct în buzunar. Asta serios, mă, ce ieftină-i. Beta, părul, mă, că gâi din shop. Da. Acum fac numai level-ul. Aia nu mai contested. Să ai în inventar contează. Bă, nu. Da? Levelul faci peste vă 2 ani. Așa în inventar contează cel mai mult. Exact. Dacă ai în inventar valorează mai mult contul. Că nimeni n-are 3 ca să-și cumpere beta plus 0. Deci ca să știți. Bă, să știi că poate multă lume nu are. Da, bă. Nu mai am pierdut conturi de 30, vă 10 conturi. Numai te cu fiș bătul băgam. Și Mai am. făceam câte 2 inventare de scoi și le desfăceam. Și apoi am notat că aproape Nu mai am găsit ăsta contul lui Sebi ăla de la 4 pe YouTube de level 80. A, bă, da. Sau ăla de 42 ce-au avut pulă. 48, Dick Dragon plus 9, Halebardă, DCE plus 9. Cred că l-am dat eu gratis. Ce-o mai avut? FMS pe acubame de 38. Că l-am avut și eu contul ăla, bă, l-am dat la 1, l-am vândut. Firai tu, de-aia nu mai fost itemele pe el și eu mi-am pus încă rib cu pagubame de 43. Nu o să te convorbești, bă. Ho? Azi ce convorbești tu, mă? Nu te înțeleg. Ce convorbești tu? De la Sebi Mureșan. Mai sfart, nu știu. Ăla bă, avea level 48 cu dragon și toate futaiuri. Ai zis 42. 48, bă, vacă, m-am încurcat. Atunci nu știu. Că trebuie că avea și Souls pe el. Armură din aia de Souls. Avea. Unicată pe acest server. Avea. Bun, haideți să începem să bonusăm această brățară fermecătoare. Mă sună unul, vezi că bag în confă. Ok. What's up, man? Ce faci, bă? Bă, da, dacă ai vorbit puțin mai tare, frate, că filmezi. Așa. Ce faci? Așa e mai bine? Mai Bine. bine, mai bine. Bă, diamant, bă, dar ce scoate pe jos? Jucați Minecraft. Nu, Nu. frate. A, e din ăla, lor. Ia joacă Metin. Joc Metin, am descoperit un server super bestial. Bă, dacă e să filmezi Minecraft, îți dau cont premium.
No, bine, bă, am și eu un premium. Bă, hai bă, Eu l-am gratis. luați-vă la bătaie. Uite, eu mi-am dat un prieten. Păi mi-are 6 conturi și la căle. No, bine. Alex, Mm. ai premium? Da. Hai pe Mineplex. Stai să dacă n-are bani contul. Păi nu, mă, nu e a meu. Ai, Hai să ui, intru să ui, cum era ui, contul. ui. Tu l-ai, No, bine, toate sunt marca. un meci de The Bridges. Ce să faci, mă, avea pe și A, pe... bă, The Bridges, așa. Avea și pe eu m-am multe jucat, conturi, mă, adică pe multe site-uri avea bani pe el. și eu m-am jucat, bă, pe serverul la The Bridges. Ce să faci? Avea și pe ăsta care se joacă mai mult. Nu mai știu cum să numesc. Da, bă, Mineplex, Survival. Ce mai... Nu, bă, Sau IPV. te felul de prostii. Sau Ah, toate. am găsit codurile. Iron. Unde? Bun. Pe The Am Bridges. 6 Iron. Da. Pe The Bridges, bă. Da, mă, că trebuie să faci prima oară de resurse, Știu, faci... bă, trebuie să faci rețute și după aia bubuie vulcanul ăla și trebuie să mergi la războaie mentale. Da, stai să-mi găsesc contul. După aici pun ceva, pun căcotul. Da, bă, fără contul premium, nu pot să intru pe The Bridges. Ne-am. Bă, ești serverul no premium. Bă, dacă ar fi server non-premium, ar fi cel mai tare. Și ce faci, bă, cu token-urile pe... Mai că eu n-am înțeles. Pui mei. Am 365. Da? Păi nu știu ce fac cu ăla. Așa că-ți cumperi skin. Postură. Bă, eu am skin de fată. Și mi-aș pune cu Naruto. Cu Sasuke sau cu Naruto sau cu Kakashi. Bă, ce căcat, bă, mi s-a dus pickaxe-ul fix când am găsit Iron. Bă, hai, are bani. Toți bă, la arții sunt de și mie un cont premium. Bă, Că am pe avut și eu, el. dar l-am uitat. LOL. Bă, pe Nu care cred pui așa mare ceva. 6 conturi. Ia, mă, l-am găsit. Boost. No, bine, bă, am mai Da. cumpărat de un prieten. Deci este gratis. Le dă cu 5 euro dacă nu te știi. LOL. Pe toate, cu 5 euro. 1. No, bine, bă, pot cumpăra dacă n-are bani pe niciunul. Hai, intrăm pe Minecraft.net să descarcă Minecraft-ul. eu.mineplex.com. Revin. Bine, man. Și tu ce mai faci, băi? Bine. Sau joc Minecraft. Înainte după aia la un samp. Hm? Înainte Nu după știu. aia pe un samp. Nu știu. Eu intru, mă duc să fac, nu știu. La și jumate. La și jumate, yes. Ieși de pe PC? Da. De Din ce? păcate. Dacă nu ies la 3 jumate, după nu mai am timp mâine. Hai, nu mă mai joc deloc. Aha. No, bine, mai sunt 18 secunde și eu n-am Iron. Stai că am 17 să-l prăjesc pe ăsta. Fac o sabe, chestplay și pantaloni. Și mai ajung. No, bă, deci cam asta a fost și pentru astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!